Salut! Haideți că am reușit să asamblez jucăria, nou proiect. Am reușit să strunjesc, să fac discul, să pun magneții. Bine, este asamblat provizoriu, nu este definitiv momentan. Am zis să-i fac probă și după aceea o să văd ce și cum. Nu are toate șuruburile, mă rog, în fine, dar este destul de stabil. Discul l-am făcut din plexiglas, o să și vă arăt. Plexiglas are 12 mm grosime. Am făcut două bucăți, 24 de mm. Între ele le-am lipit cu rășină. După care am dat găurile de magneți. Magnetul are 40 cu 20. Gaura pentru magnet am dat-o cu 2 mm mai mare, de 4,2. Am centrat magnetul, după care am turnat rășină și peste acesta. De data asta sper să nu mai îmi sară magneții. Am făcut un ax la strung, niște bucși, l-am fixat, este bine fixat. Aici avem o bucșă care am conectat motorul, dar bate puțin că nu era pe dimensiunea axului și nu mai m-am dus la strung cu el și am dat cu bormașina și nu a ieșit perfect centrat. Vibrează un pic, o să o rezolv și pe asta mai târziu. Da? Statorul l-am făcut dintr-un stator de motor. I-am frezat toate canturile care erau pentru bobinaj. Le-am frezat, inclusiv pe spate, aici unde vine bobina, am frezat să fie drept, să pot să fac bobina pe el. Sârma este de 1 mm și avem 80 de metri înfășurarea, bobina, practic. Deci acum avem statorul, este din tole, nu mai este din metal plin și sârma de 1. Eu am făcut un test înainte și nu sunt mulțumit deloc. O să vedeți și dumneavoastră pe parcurs. Pot să-i și dau drumul puțin să-l vedeți cum se învârte. Da? Merge foarte frumos. L-am așezat așa, acum o să montez camera, o să o montez pe stativ. L-am pus în poziția perpendicular pe geamuri, că aici am niște geamuri. În cazul în care dacă sare ceva, să sară în pereți, să nu sară în mine sau în geam. Da? O să pun acum camera pe stativ și o să-i facem o probă. Să vedem ce la 1500 de ture, mai sus, să vedem ce voltaj și ce amperaj scoate. Sper că se vede. Perfect. Avem aparatul de măsură. O să dau astea, o să dau la o parte. Este în cadru, da? Haideți să pun așa cumva. Se vede și turațiile. Da? Haideți să-i dăm drumul.
1007 de volți cu 51 de Hz. De ce vă spuneam că nu sunt mulțumit? Haideți să-i facem și un test de amperaj la aceeași. Am dat pe amperi, curent alternativ. Da? Îl luăm și îl punem în scurt. După cum puteți vedea, da? Nu se simte absolut nimic la turația motorului, nici nu se turează, dar nici nu scade, nu frânează absolut deloc. O să vă arăt și consumul pe motor imediat, după ce facem testul cu ampermetru. Da? Avem un amperaj de 0,6 la 67 de volți. De ce vă spuneam că nu sunt mulțumit? Nu sunt mulțumit, ca și la celălalt ce am sesizat, dar n-am mai apucat să fac test mai departe, că mi-au sărit magneții. Acela avea 0,5 amperi, indiferent de turația pe care o dădeam. Creștea voltajul, dar nu creștea amperajul. Unii dintre voi a spus că din cauza că este cu miezul metalic plin și nu apucă să se demagnetizeze. Acum este cu tole statorul. Sârma este de 1 grosime și totuși nu avem amperaj. Indiferent de, uitați, scad turația, da? Avem 1000 de ture, avem tot 0,6. Cresc turația, îi dau și mai tare, 1700, 2000 de ture, tot 0,6. Crește voltajul, dar amperajul rămâne același, nu se modifică. 2800, 3000 de ture, nu o să-i dau mai tare că mi-e frică că fac altă boacă. Deci la 3000 de ture avem undeva la 120 de volți, dar tot 0,6 amperi. Aici nu știu care este problema, din ce cauză avem decât 0,6 amperi. Pus în scurt, bobina este rece, nu se încălzește absolut deloc. Și nu are absolut nicio treabă. Da? Haideți să dau ampermetru de o parte. Divers, aprindem. Am un bec ăla de 5W, îl aprinde și am și celălalt de 100 de W. Aici avem în jur de 70 de volți. Dar asta cu 5, ăsta are 5W, 100 de W, punem și cel de 100 de W. Se aprinde. Dacă îi dau turația mai mare, crește intensitatea, dar foarte slăbuț, foarte puțin. Pentru că amperajul rămâne același. Chiar dacă crește voltajul, amperajul este același. Deci nu se schimbă cu nimic. Haideți să vă arăt și la 1500 de ture. Deci la 1500 de ture, fără, nu este pus în scurt acum, avem 66 de W consum pe motor. Da? Haideți să-l punem în scurt. Puteți vedea, da? Îl punem în scurt.
66, 67, da? Turația rămâne aceeași, deci avem 67 în gol, da? Fluctuează un pic, dar am mai făcut test înainte, 66,3, 67, da? 66,1, îl punem în scurt, 65,9, deci același consum pe motor, nu se modifică consumul pe motor pus în scurt și nici turația. Bine, mă gândesc că acum e motorul foarte puternic, își menține turația și probabil nu-i dă voie să se accelereze. Da? Deci e zero în frânare, dar degeaba am zero în frânare dacă nu am și amperaj. Voltaj am, dar nu am amperaj. Haideți să-l oprim acum. Ce intenționez să fac? Intenționez să le pun și o să-l pun din nou pe ăsta care era cu miezul la stator din metal plin, da, nu din tole, pentru că am bobina, deci acolo am sârma de 1, aici este de 0,3, cred, 0,05. Nu știu dacă am șublerul pe aici. Și să văd și fără ochelari. E de 0,3. Din câte îmi dau eu seama, dar nu văd foarte bine. Da, ceva de genul, de 0,3 față de cea de 1 mm. Și am tot în jur de 80 de metri de înfășurare. La fel ca și la acela. La fel și la ăsta. La ăsta aveam 0,5 amperi și voltajul creștea în funcție de turație. Mai am unul tot cu o sârmă de 0,3, dacă nu mă înșel, sau e puțin mai groasă, dar înfășurarea este mai mică. Aici cred că sunt vreo 30-40 de metri, nici nu știu, ceva de genul. O să încerc să le pun pe amândouă, adică să fie toate trei, să vedem dacă își menține același consum, adică să rămână tot 66-67 de W și să fie toate trei. Atunci ar putea exista o variantă, puse cât mai multe bobine, făcute din ceva, nu o să le mai fac dacă are 0,5 amperaj, mi-e mai ușor să le fac din material, din fier plin, decât să frezez statorul motorului. Mă costă și bani și plus trebuie să stau după strungar. Așa, astea le am deja și le pot face eu foarte ușor. Și atunci, în loc de 0,7 cât aveam acolo, amperii, am 0,5. Și fac mai multe bobine din astea și le pot pune. O să fac un nou test și vă țin la curent. Dar momentan sunt dezamăgit. Credeam că o să am amperaj mai mare, la fel m-am gândit, fiind metal plin, nu apucă să se demagnetizeze până vine celălalt magnet și atunci nu dă amperaj. Dar nu asta este problema, problema este cu siguranță alta. Trebuie să depistăm, să vedem care este cauza. O să tot fac teste și vă țin la curent. O zi bună!